Dau laudă Domnului cu o poezie. Iubirea lui Isus. Cu mii de ani în urmă, cuvântul sfânt ne-a spus că se va naște în lume un minunat Isus. El va lua păcatul întregii omeniri și se va da la moarte, căci el este martir. A coborât din slavă așa victorios și s-a născut în Iesle, iubitul meu Hristos. A coborât din glorii, din marea strălucire, a părăsit coroana să vină pentru mine. De aceea, scumpul meu, tu, Fiu de Dumnezeu, întoarce-te la el, la bunul Emanuel, căci ai gustat odată din fericirea lui și îi cunoști puterea, tu, Fiu al omului. Căci iată, azi vorbește cuvântul vieții sfânt, căci cel ce vine, vine și asta-i în curând. Și totul va fi, frate, așa cum cartea scrie și pentru orice faptă vei fi o mărturie. De-ai dat povețe drepte, de-ai învățat frumos, de-ai îndrumat pe alții pe calea lui Hristos, de-ai slujit cu bine pe cei din jurul tău, și ai învățat pe alții din sfânt dreptarul său, de ai putut tu, frate, pe altul să-l iubești și să te supui Scripturii și Tatălui Ceresc, de ai răbdat ocara și încă ai fost hulit pentru cuvântul slavei, tu ai fost bajocorit, atunci, dragă frate, un loc ți-a pregătit în slava sa cerească de Domnul tău iubit. Și toată alegerea să nu-ți fie în zadar, să ai acces în ceruri la tronul său de har. Amin.